Salutare, dragii mei, haideți să vedem dacă acel motoraj, că l-am montat eu la elicea acolo, se învârte foarte ușor, fiindcă nu prea bate vântul. Haideți să vedem ce curent ne scoate nou aici. Am legat o bornă la aparatul de măsură și el e trecut la 9 volți, da? Și văd că ne scoate 1,60, 1,2 și. Deci cu cât se învârte elicea mai tare, cu atâta curentul urcă mai sus. Acum se învârte încet, scoate 85, deci se învârte foarte ușor și el, acum s-a oprit elicea. Deci vreau să vă arăt că dacă elicea aia se va învârti de acolo sus, de unde am eu pusă, e un motoraj pus acolo, nu știu cât e, 9 V sau 12. Deci vedeți, acel motoraj în momentul ăsta nu se învârte. Nu se învârte și nici aparatul nu ne arată că ar produce acel motoraj curent. Numai în cazul în care se învârte elicea, ia uitați, deja a început să învârtă, vedeți? Deci cum se învârte aia cu putere, deja aparatul urcă 2 V și 36. Uitați, atât de încet se învârte și el produce deja 2 V. Uite, acum scade 2 V și 1,5. Acum reduce el din viteză. Cu cât viteza crește mai mare, cu atâta puterea de curent urcă mai mult. Acum s-a oprit elicea, așa cum se poate vede. Aparatul nu mai funcționează, fiindcă elicea nu produce curent. Motorul nu produce curent și nici elicea nu ne dă curent aici, în aparat. O să montăm o placă de putere, care să mărească puterea de la 80 V care e de la coloșan,